Muzică ușoară, populară, dansuri și momente de teatru. Acestea au fost ingredientele unei zile de sărbătoare la Solești. La hramul satului, localnicii și-au deschis porțile și au primit oaspeții așa cum se cuvine, cu bucate alese și inimă bună. Cei ce le-au trecut pragul au fost încântați de ospitalitate. Soleștiu reprezintă pentru județul Vaslui o comună cu foarte frumoase tradiții populare. Dar asta nu înseamnă că nu o să continuăm. La hramul satului și a comunii Solești, cum aș putea eu să lipsesc dacă eu sunt om care îmi doresc asemenea sărbători? Și cât voi sta la Consiliul Județean, am să încerc să organizez în fiecare comună un hram al satului, pentru că românii noștri au uitat să se distreze, au uitat de tradiția populară și nu este bine. Atunci când uiți de unde vii, nu știi unde să te îndrepți. Atâta timp cât știi de unde vii, știi și după aia ce ai de făcut. Primărița Mona Bujor a fost ca de obicei alături de consătenii săi, așa cum este în fiecare zi de 12 ani de când se află în fruntea comunei. Ultimii 8 ani cred că mi-au pus multe căpăcele, dar de această dată sper să le elimin pe toate alături de consătenii mei și de oamenii din comunitate, pentru că, sincer, am suferit enorm. Sunt un om cu un caracter foarte puternic, dar de cele mai multe ori simțeam că îmi depășesc limitele. Sărbătoarea soleștenilor s-a încheiat târziu în noapte. Cu greu s-au dus acasă petrecăreții, mai ales că berea a curs din plin, iar grătarele au sfârâit la foc continuu.